Era să mă pierd, să mă duc pe acolo un pic. 665 o să fie în curând Borna. Sunt curios de Borna 666. Scuze. Rockerul din mine. Așa. Sunt între Basna și Accente Sever. Vasile aici a 39 de ani. Male. Bărbat. Zice noi. Da, nu prea postez și nu prea îmi place să ies în evidență, e mai bine fără. Ce să zic? Mediaș. Un oraș foarte frumos, interesant, cu biserica și închisorile de acolo merită vizitate. Mi-am luat ștampila de la Friends, Wine and Coffee. Am văzut muzeul Hermann Oberth, muzeul gazelor, în ghilimele. A fost la Bunești, dacă zic bine, la camping Două Lumi, la olandezul de acolo, sper că se tratează bine. Înapoi în Mediaș, m-am pierdut un pic, am revenit. Mi-a fost rău acum 3-4 zile. Înainte de Mediaș am stat cu cortul liber, nu prea îmi place. 5 ore când am făcut asta. Și da, am vomitat pe traseu 22 de kilometri, zice că era mediu. Da, am stat la Basna, sâmbătă și duminică am fost și la Băi acolo. Mâncat pizza de la Basna, 60 de lei. Da. 50 de lei, campingul stat în cort ieri la 30 și ceva de grade. Scos folia de supraviețuire. Asta e. Mai am mult și bine de mers. Da. Acum trebuie să regăsesc semnele. Cheers.